Ce este un prieten adevărat? Cineva care te ajută să fii mai bun. Cineva care e tot timpul alături de tine și nu te lasă la greu. Proverbele 18:24 spune că un prieten poate fi mai apropiat decât un frate. Asta înseamnă un prieten adevărat. Nu-i deloc simplu să găsești un astfel de prieten. Dacă vrei să fii acceptat de toți, poți avea mulți prieteni, dar foarte probabil niciunul adevărat. Deci cum poți găsi un prieten adevărat? În primul rând, nu judeca o carte după copertă. Conținutul e important. Caută pe cineva în care să poți avea încredere. Cineva care nu se supără repede. Care știe să ierte. Un prieten adevărat și real nu se compară cu 100 de prieteni online. Ca să-ți faci prieteni adevărați, fii deschis. Uită-te bine în jur. S-ar putea să găsești un prieten acolo unde nici nu te aștepți. Un prieten nu trebuie să fie o copie a ta. Ar putea să aibă hobby-uri și talente diferite. Ar putea fi mai în vârstă sau mai tânăr decât tine. Ar putea să provină dintr-un alt mediu sau dintr-o altă cultură. Dar nu uita, prietenii adevărați trebuie să aibă valori morale înalte. Ai avut vreodată un prieten care ți-a furat ceva? Sau te-a vorbit pe la spate? Sau a spus minciuni despre tine? Meriți mai mult! Ferește-te de prietenii toxici, adică de așa ziși prieteni care nu-ți vor binele, care te fac să te simți prost pentru că vorbești diferit, arăți diferit sau ai convingeri diferite. Prietenii adevărați nu sunt așa. Cu ei te simți liber să fii tu însuți. Fii isteț, alegeți prieteni buni. Buni nu doar la învățătură, ci și buni la suflet. Prieteni de la care poți învăța multe, inclusiv să spui nu. În Proverbele 27:17 se arată că fierul ascute fierul. Morala? Prietenii adevărați se ajută, învață unii de la alții. Dar cum poți găsi un astfel de prieten? Nu aștepta să vină el spre tine. Fă-ți curaj, ia tu inițiativa și intră în vorbă cu el. Un mic sfat, nu vorbi doar tu, lasă-l și pe el să vorbească. Pune întrebări. Apoi ascultă. Ascultă cu adevărat. Știi, unul dintre cele mai frumoase cadouri pe care le poți face unui prieten e să-l asculți când vorbește. Ok, și după? Acum trebuie să te pui pe treabă. O prietenie nu crește de la sine. E nevoie de eforturi. Deci fii tu însuți un prieten bun, care nu ține supărare, și fii alături de el când dă de greu. Dacă vei face toate astea, prietenia voastră va înflori. Filipeni 2:4 spune să arătăm interes și față de alții, nu doar față de noi înșine. Secretul unei prietenii adevărate e interesul sincer față de celălalt. De-a lungul vieții o să întâlnești mulți oameni, însă prietenii ți alegi numai tu. Fii isteț și alegeți prieteni buni, prieteni adevărați.